E de la filmat? Da. Așa, ține-l cu așa. Stai, dă-te din fața, Ana. Stai un pic. Nu, dă-te tu în partea asta altă, lângă calculator, ca să-l filmezi. Gata, iubite. Ia, mama. Uite, ia de acolo, iubite. Ridică tu Nu tata. de acolo, mama. Ia uite, ce vrea băiatul, ce vrea, ce vrea. Ia să vedem ce vrea, ce vrea. Alege tu aici, ce vrea, ce ia, uite ce... Așa să se gândească. Aleagă. Ia-o, mama. Ia banana, ia banana. Da. Mai încă una? Uite câte, uite câte de-astea sunt aici. Să vrea ea. Uite câte vrea, câte. Zi. Așa, te faci învățat de la Neșu. Hai și mai ia o dată. Uite, alege tu de aici, ce vrei, ce. Ia bani. Uite, tata, ia uite. Că ți le dăm înapoi pe toate. Asta e bine. Era clar că la câte... Ești învățat de casă. Bun. Bravo, ești mai. Dar e cu foc, ce faci?